Vrei, Mișa? Vrei? Vrei? Ți-e foame rău? Rău? Da? Și îți dau bobițe? Îi dau bobițe sau pliculeț? Vrei pliculeț? Ia să dau la fată pliculeț. Vrei pliculeț? Rău? Îl vrei? Îl vrei, Mișa? Îl vrei, Mișa? Da? Ești fata mea? Ai fost la băieți? Unde ai fost? Unde a fost fata lui mama? Unde? Unde a fost fata mea frumoasă, Mișa? Ia. Vrei pliculețul? Îl vrei? Da. Uite, vrei bobițe? Vrea fata bobițe? Sau pliculeț? Ce vrei? Vrei pliculețul? Hai să pui mama la fată, da? Ce foame rău? Rău? Mișa, nu-ți mai dau dacă nu zici. Ți-e foame? Spune, fată, ți-e foame? Da, la mama, na. Ia uite. Vrei? Da? Da, Mișa? Unde e fata lui mama? Unde Mișa lui mama?